Salutare, găsiți la un nou mirabolant episod de Brawl Stars. Cum vedeți, mi-a picat, mi-a picat Max din Megabox și Beatbox. Deci, vă povestesc așa mai pe scurt. Pe shop liniștit, download asta de aici să Megbox-ul și cu Beatbox-ul erau aici. Am deschis Beatbox-ul 30 de bănuți. Am știut că o să zice carte. Și mi-a dat Max, cum vedeți aici, Max. Și după ce am deschis Megabox-ul nu ne-a picat nimic. Bă, dar până acum nu ne-a picat nimic. Fraților, dacă ați văzut episodul de aseară, ați văzut asta, da? Nu uitați să pușiți butonul de like, no? Vom juca la solo, dar stați un pic să-mi pun poza pe Mortis, că arată mai mișto și imediat fac și level 104. Joc la solo numai... Ești un prieten aici pe mine. Și ne-am scris gemurile ca să ne schimb numele. Mai îmi trebuie încă 17 cea. Numai nu ne-au picat. Și când am vrut să joc cu Alex, l-am sunat și am zis așa: Alex, hai să ne jucăm Brawl Stars. După ce a văzut că ne-a picat Max. Bă, a fost gelos pe mine, chiar și dacă el are. Și știut că ne-a picat 10 aseară, cum adică să mai spice și o mitică. Asta cred că era buton. Asta e rus. Tot ce am luat-o. Hai că mă duce Paul. Dacă facem. Două hituri va trebui. Neri. O muri Neri. Am jucat numai un meci, 2 meciuri cu ea de fapt. 30 cu 30 egal să 60 de mâini. Un ce? Și cam... Ce ziceți, fraților, de aici să upgradăm? Mi l-aș upgrada pe hai mă să-l upgradăm. Și pe Dynamite. Nu. Bubi, bună. Bibi. Stai să văd. Bă, nu știu. Eu de la Dan. Dați un pic că dau pauză. Am luat o mică pauză, trebuia să mă duc să mănânc. Ok, acum am revenit. Live. Acum, din nou cu Barley la început. El o lua Paul. Raierul. Mamă, mai unul ce trebuia și eram reg. Lamu. O muri Lamu. Cum n-are nume? Asta. Botanul ăsta orice ar fi. Nu știu ce l-a lovit. Ok, am omorât-o.
zi de 3 să iau. Acum trebuie să pușezi. S-o băgat astea deja. Trebuie să 80. Și mie îmi dea. Nu, știu. Nu știu din caractere. Bun. Asta. Hai. Și cam atât cred. Până la 380. Ok, bun. Dacă joc după. De-abia aștept să iau 200 de puncte de la 13.500 și le bag direct pe asta. Ori pe... Acum o să fug direct. Că vine... Cine zice? Nu. Ai, botan. Știu contra cine am de-a face. Easy peasy. Lemon squeezy. Fraților, m-am mutat. N-am stat bine unde am stat. Deci am înțeles și din trofee 100 de ăsta. Am înțeles 100, dar nu contează, 60 de trofee, oricât ne-ar trebui fac. Easy peasy la solo. Astăzi aș vrea să o duc de 10 ca să fac. Stai mă, Ilie, în loc. Hai că de ăsta mi-e puțin cam teamă. Că să văd că știe să joace. Asta și-a ferit el, mă să vină cu mine. Și tu ce faci, bo? Faci pe power. La Alex a scăzut 100. Stai, mă. La ăsta. Nu știu că e 100, în fine.
Nu eu, deci dacă nu eu să jur. Nu știu ce să zic. Bă, deci hai să mai vă spun o treabă. Astăzi m-am uitat la un YouTuber care a făcut box opening. Și ghiși ce, a picat din Beatbox Max. Și mie ne-a picat din Beatbox Max. Am power 9, easy peasy level squeezy. Pe tine te omor easy peasy. No. Așa. Nu, cam atât a fost acest episod, fraților, o să ne vedem în viitoare. Pa, pa!